Bun venit pe canalul Astrovedic și sper din tot sufletul să vă pot ajuta pentru următoarele predicții pe care le veți avea cu Saturn în direct în Vărsător. Vorbim de astrologia vedică. Ar fi bine să știți unde aveți poziționat Saturn pe harta voastră și în funcție de ceea ce vom spune mai întâi pe generalități, vom merge mai departe pentru fiecare în parte. Și haideți să vedem. Saturn în direct în Vărsător. Numerele pe care voi le vedeți aici le voi repeta de fiecare dată pentru cei care sunteți noi veniți aici pe acest canal și chiar vă rog, dacă doriți mai multe informații și să aveți aceste informații valabile oricând doriți să le căutați, este bine să vă abonați. În plus, remediile pe care le aveți pe acest canal au fost testate, absolut toate, atât de colegii mei din cărțile de astrologie, tot ce ține de aceste informații. Și poate că acolo afară sunt foarte multe persoane care au nevoie de ajutorul nostru. De ce vă cer să vă abonați? Ei bine, în momentul în care este un canal mic, YouTube nu promovează un canal mic. Dacă într-adevăr sunt multe persoane care au nevoie de acest ajutor și care manifestă și îi rog pe cei care au făcut deja unele remedii să scrie în comentarii pentru a vedea și ceilalți ce se întâmplă. Totul este pe linie pozitivă și încerc să vă aduc în viața voastră fericire, bucurie și bunăstare. Acesta este scopul meu. Și haideți să mergem acum la Saturn direct în Vărsător. În primul rând, Vărsătorul natural are de-a face cu casa 11. Casa 11 este casa dorințelor. Deci, Saturn direct în Vărsător va permite progresul financiar, creșterea personală și împlinirea dorințelor. Aici vin toate câștigurile posibile. Deci de astăzi, de pe 4 noiembrie, Saturn va rămâne în acest semn, în Vărsător, până pe 29 martie 2025. Mișcarea lui Saturn în Vărsător este un moment perfect pentru a vă concentra asupra priorităților voastre, pentru a stabili obiective realiste, a vă dezvolta sentimentul de independență și determinare și pentru a cultiva înțelepciunea și în practică. Deci haideți să vedem acum cum te ajută de fapt Saturn în Vărsător. Îți permite să fii pragmatic, să îmbrățișezi conștientizarea limitelor tale, să accepți nevoia de a-ți asuma responsabilitatea și de a te maturiza și de a lua măsuri pentru a-ți promova visele și dorințele. Nu este pur și simplu am o dorință, dar nu fac nimic. Știm că atunci când este retrograd este un moment de introspecție, dar este și momentul în care poți să vizualizezi tot ceea ce tu îți dorești cu adevărat. Atunci când Saturn este direct, este de fapt perioada în care ar trebui să acționezi și în ce direcție ar trebui să acționezi. Asta îți spune de fapt. Și unde trebuie să implementezi de fapt schimbările respective pentru a te integra cu intuiția ta și, bineînțeles, cu sârguința ta de a materializa acel destin, pentru că nu cade totul din senin. Deci, haideți să luăm ca semn. Cine este Saturn? Sau mai bine zis, cine este Vărsătorul aici? Un semn intelectual, inovator, orientat spre creștere, susține natura lui Saturn
și permite acțiunea prin creativitate, libertate de exprimare pentru schimbările pe care tu trebuie să le faci. Cu alte cuvinte, te pune să faci totul în practică. Aici e posibil să ai mici provocări în domeniile cu relațiile pe care le ai tu în afară, cu cei din străinătate, cu frații mai mari, cariera, sănătatea, creșterea personală. Haideți să o spunem altfel. Să zicem că această mișcare a lui Saturn aici simbolizează, poate, o cupă cu apă care, de fapt, te hrănește cu vitamine, te curăță în același timp și are noi începuturi. Deci imaginați-vă, haideți să facem un mic ansamblu al tarotului, dacă vă aduceți aminte cum este acea cupă cu apă, asul de cupe, de fapt. Deci, acel as îmi spune întotdeauna că sunt noi începuturi, că este ceva care îți aduce creativ. De aici, imaginați-vă acea cupă și dezvoltați voi intuiția, pentru că aveți de-a face cu apă, mintea, inovația, progres, dezvoltare. Perioada de 512 zile, când Saturn merge în direct în Vărsător pentru a construi competență, încredere în abilitățile tale, a identifica scopul sufletului tău, vrei să reiei din nou niște studii, vrei să faci ceva cu totul nou în obiectivul tău financiar, dar și în relații, în eforturile pe care vrei să le depui. Poate chiar ai de-a face cu o inovație pentru un viitor mai bun, pentru a corecta viața pentru un viitor mai bun. Aici trebuie să vă puneți toată energia. La ce să vă așteptați de la combinația Saturn și nakshatrele în care se va afla Saturn în Vărsător? Pentru că trebuie neapărat să examinăm toate cele 3 nakshatra. Pentru cei care nu știu, nakshatra este de fapt constelația. Sunt 27 de constelații. Și în momentul acesta, orice semn zodiacal va avea 3 constelații. Iar aici, Saturn fiind în Vărsător, intră de pe 4 noiembrie 2023 până pe 24 noiembrie 2023 în Danișta. Danișta este guvernată de Marte. Deci aici veți avea combinația Saturn-Marte. Întotdeauna să vă uitați pe hartă să vedeți unde aveți Saturn și unde aveți Marte. Pentru că acolo vă poate ajuta la insuflarea responsabilității pe care o aveți, a răspunderii, a perseverenței, a conducerii spre atingerea obiectivelor cu succes. Și bineînțeles vom avea un remediu pe Vimeo. Satabisha este cea de-a doua nakshatra în combinație cu Saturn și este numită nakshatra vindecării și a sprijinului. Este condusă de Rahu, nodul nord. Este puterea reîntineririi, așa îi spunem. Deci de pe 24 noiembrie 2023 până pe 6 aprilie 2024 și 15 noiembrie 2024 până pe 27 decembrie 2024, pentru că se repetă încă o dată, combinația Saturn-Rahu vă poate ajuta să vă îmbunătățiți sănătatea fizică și mentală. E posibil să vă confruntați cu mici întârzieri,
Dar dacă sunteți calm și aveți răbdare, atunci să știți că veți obține rezultate extraordinar de bune după efortul și munca grea pe care ați depus-o. Și încă o dată, și aici avem remedii. Remedii practice, simple. Le veți avea pe Vimeo. Cea de-a treia nakshatra va fi Purva Bhadrapada, care este guvernată de Jupiter și semnifică motivația, gândirea creativă, ocultul, este puterea de a te ridica de fapt spiritual. Din 6 aprilie 2024 până în 29 iunie 2024 și 27 decembrie 2024 până în 28 martie 2025, combinația Saturn-Jupiter vă poate ajuta să obțineți curaj, diligență, nume, faimă și prosperitate. Și începem cu ascendent sau lună în berbec. Cele mai importante pe care putem să le spunem aici. Pentru voi, asta înseamnă Vărsătorul este în casa 11. După cum știți, casa 11 este de fapt casa visurilor, casa dorințelor noastre, obiectivelor pe care ne le dăm aici, le avem. Va trebui cu atenție să înveți ce vrei, care este scopul tău, ce intenționezi să atingi. E posibil în acest timp să vină chiar și oportunități cu ușurință în viața voastră, dar veți munci din greu pentru a le realiza. De ce? Pentru că este bine să știi că în perioada respectivă tot ceea ce vei face, cu cât vei fi mai aproape de Dumnezeu, atunci să știi că toate oportunitățile și succesul care se întâmplă în viața ta vor veni mult mai ușor. Pentru că lui Saturn nu-i place expresia eu sunt, nu-i place. Este umil. Poate că într-adevăr veți avea în carieră un volum mare de muncă. De ce? Pentru că Saturn guvernează și casa a 10-a voastră. Și posibil să ai oportunități foarte bune, dar posibil să existe unele obstacole care vor avea impact asupra creșterii în carieră. Dar puteți depăși situația. De ce? Pentru că fiind iarăși activat de Saturn, înseamnă că după o perioadă, pur și simplu veți lua o poziție foarte bună la locul de muncă și posibil să aveți și ceva mai mulți bani sau poate vi se dă chiar o recompensă. Cei care conduceți o afacere, există șansa de creștere a veniturilor și a profiturilor. Ce avem aici pentru voi în momentul în care Saturn se află în Vărsător? Prietenii și aliații vor juca un rol foarte important în viața voastră și mai ales frații mai mari. Pentru că aici veți împărtăși toate ideile voastre. Posibil ca frații mai mari să dorească sprijinul vostru și nu invers. E posibil să fie și niște diferențe de opinii, dar încercați să fiți flexibili cu ei pentru că doriți să mențineți o relație bună. Viața conjugală. Există unele obstacole și probleme din cauza tranziției recente a lui Rahu și Ketu în casa a 7-a,
Cei care doresc să se căsătorească vor putea să se căsătorească în ciuda unor întârzieri și obstacole care sunt inevitabile. Cheia la toate este, de fapt, răbdarea. Cei căsătoriți trebuie să mențină o atitudine flexibilă față de cei dragi, dacă își doresc liniște și armonie în casă, pentru că, după cum te vedeți aici, sunt destule planete aici, scuzați tusa. La finanțe, fiind vorba și de casa voastră, casa 11-a, asta înseamnă că va arăta bine. De ce? Pentru că Saturn trece în casa 11 și este cunoscută pentru profituri. Dacă muncești din greu și ai planuri clare pentru investițiile tale, vei obține profituri bune. Dar, există un dar, vor exista întârzieri atunci când oamenii îți datorează bani și nu îți dau banii la timp. Dar să știți că, încă o dată, veți depăși această perioadă și banii respective e posibil să investiți în proprietăți, în alte proprietăți sau orice altceva care să vă aducă profituri mari. Aveți o viziune clară, stabiliți-vă obiectivele pentru a avea rezultate bune financiare, pentru că asta este de fapt nuanța noastră pe care o avem aici. Ce avem în educație? Casa 5-a. Posibil pentru unii dintre voi, copiii trebuie să se concentreze mai mult pe studii, vor trebui să depună un efort mai mare, poate că veți primi și niște cursuri preferate, unii pot pleca în străinătate pentru studii superioare și posibil pentru unii dintre voi să aveți examene competitive și asta ar însemna că dacă depuneți un efort anume, e posibil să aveți 100% succes. Pe acest tranzit, din nou, indică perspectivă bună de sănătate. Încercați să aveți un echilibru între viața profesională și viața privată, să mergeți pe jos. Iar bătrânii sunt sfătuiți să-și monitorizeze consumul de alimente. Eu le-aș spune să adauge mai multe verdețuri în dieta lor pentru că nu mai sunt la vârsta la care erau la 20-30 de ani. Să beți foarte multă apă, să mâncați foarte multe fructe, să faceți meditație și yoga. De ce o spun lucrul acesta? În momentul în care va intra, de fapt, după 24 noiembrie, atunci veți vedea, de fapt, mai ales cei care sunteți în Dasha Saturn, cât de mult se implică în viața voastră. Sănătatea corpului este foarte importantă. Un om obosit nu poate să dea randament a doua zi la muncă. Un om care nu are o dietă specifică sau folosește foarte multe grăsimi, nu are claritate mentală. Ce vă recomand aici, mai ales pentru berbeci? Întotdeauna când este vorba de Saturn și pentru toată lumea valabil. Dați de mâncare bătrânilor. Saturn este bătrânul. Dacă aveți posibilitatea să susțineți casele de bătrâni cu o situație financiară sau chiar bătrânii propriu-zis, sau dați de pomană sâmbăta bătrânilor. Și mergem mai departe. Pentru ascendent și luna în Taur. După cum vedeți, Saturn va guverna de fapt aici casa a 10-a și casa a 9-a, casa norocului. Deci, aici Saturn vă cere să fiți responsabil și conștient de obiectivele pe care vi le stabiliți și de modul în care le urmăriți în carieră mai ales. Nu uitați, karma noastră este de fapt casa carierei.
Aici îți spune care va fi viața ta profesională, rolul karmei. Ce trebuie să faci în această viață? Pentru că asta are de face casa a 10-a, viața profesională. Aici este benefic. Deci te poți aștepta la rezultate extraordinar de bune. Dar vă rog să înțelegeți că pentru a gusta fructele respective, abundența respectivă, trebuie să îți arăți angajamentul față de munca pe care o faci. Aici vei îndrăzni să-ți câștigi puterea. Nu poftește și nu alerga după nimic asupra căruia nu ai putere. Aceasta este ideologia lui Saturn. Deci viața profesională, să-i zicem, va avea progrese în ciuda unor obstacole care, din nou, sunt inevitabile, deoarece Saturn este lent în a-ți oferi rezultatele respective. Deci e un fel de a depune un pic mai mult efort. Saturn este cunoscut pentru a face dreptate, este judecătorul. Pot exista unele lucruri care îți scad moralul. Saturn se așteaptă să muncești din greu, așa că nu ocoli regulile. Perioadele de testare vor scoate la iveală tot ce este mai bun din tine. Deci chiar dacă vei gândi că de ce, va scoate tot ce este mai bun din tine. Concentrează-te pe îndatoririle și responsabilitățile tale, fii responsabil și ai răbdare. Care sunt relațiile pe care le veți avea aici? Sincer, voi vorbi foarte sincer pe tema aceasta, poate unii nu se vor aștepta la așa ceva, dar prefer să spun adevărul. Pot exista conflicte cu soacra ta care pot duce la înstrăinarea situației și a relației și tot ce vreți voi să îi spuneți. Există această posibilitate pentru că asta aveți de aici, aveți față în față și cu casa 8, acolo unde este familia partenerului. Posibil pentru unii dintre voi, managerii voștri, șefii voștri, să întârzie să vă acorde un sprijin anume. Dar va veni exact când voi aveți mai mare nevoie. Viața conjugală. Posibil pentru unii dintre voi să vă confruntați cu unele întârzieri în a vă căsători sau în a vă găsi sufletul pereche ideal în anul acesta, dar posibil cei singuri să găsească pe cineva și chiar să fie împreună cu cineva. Cuplurile căsătorite pot avea uneori unele altercații care afectează puțin relația, dar nu strică puțină flexibilitate pentru a îmbunătăți relația. Și frații și cei dragi ar putea fi împotriva sugestiilor și ideilor pe care voi le aveți. Vreau să înțelegeți și vreau să rețineți că cel care dă nu pierde niciodată. Și cel care încearcă să mențină flexibil o relație, iarăși, nu pierde niciodată. Prin iubire, încercați să fiți prezenți acolo și să aveți răbdare. Finanțe. Anul acesta cred că indică aspecte financiare mult mai bune, o creștere bruscă a averii. De ce? Pentru că Rahu este în casa 12-a. Posibil
pentru unii dintre voi să cheltuiți mult, dar posibil pentru unii dintre voi să vă extindeți confortul material. Aici este bine să urmăriți cheltuielile pe care le faceți. Nu este bine să luați niște împrumuturi, deci aveți mare grijă, pentru că nu este bine atunci când îl am pe Rahu în casa 12-a să ramific ceva financiar și să nu mai ies din ele. Dar este bine să fac investiții, dar investiții cu precauție și subtile. Și numai așa puteți să luați ceva, dar nu mergeți direct pe ceva speculativ, pentru că e posibil să pierdeți. Cu siguranță mulți dintre voi veți avea posibilitatea la o universitate sau ceva de genul superior pe care îl aveți aici, pentru că fiind guvernat și casa nouă, aveți de-a face cu studii. Dar tot aici aveți și creativitate, inteligența în studii, pentru că aveți de-a face și cu activarea casei a 5-a. Deci, dacă eventual vreți să mergeți mai departe și să luați o poziție foarte bună, este bine să fiți concentrat pentru a vă atinge scopul și a nu vă face griji. Și unii dintre voi posibil să meargă în străinătate pentru studii legate de cercetare, pentru a avansa genul acesta de energie. Va trebui să aveți grijă de sănătatea voastră. Petreceți mai mult timp, poate, mergând pe jos. Și un sfat foarte bun. Atunci când taurii vor să scoată bani, îi sfătuiesc ceva. Să meargă pe jos. Cu cât merg mai mult pe jos, cu atât banii vin. E un trick aici. Am să vă spun chiar pe Vimeo. Pentru a nu fi public. Poate unii nu sunt pregătiți să audă. Iarăși, din nou, spunem la sănătate, bătrânii trebuie să înțeleagă că iarăși sunt niște schimbări în corp și vor trebui să aibă o dietă echilibrată. Aici este bine să faceți yoga, meditații, este o prioritate pentru toată lumea. Iar ca remedii ar trebui să donați sâmbăta persoanelor cu dificultăți fizice. Și evitați alcoolul și alimentele non-vegetariene, adică carnea, cu alte cuvinte, sâmbăta. Vă va ajuta enorm de mult. Iar cei care sunteți pe grupurile mele și avem o conexiune foarte bună, este bine să ascultați din când în când pe Hanuman, Chalisa. Și mergem mai departe. Iar la primul, la berbec, vedeți, am uitat acolo. Acolo, la berbec, trebuia să spunem că este bine să ascultați Ganesh pentru a vă debloca toate drumurile. Mergem mai departe. Gemeni, ascendent și luna în Gemeni. Tranzitul lui Saturn va fi în casa nouă și este legată de relația voastră cu tatăl vostru, cu averile, cu spiritualitatea și aveți mult noroc. În plus, mai aveți activată și casa 8-a, pentru că este guvernată tot de Saturn. Și aici o să aveți multe așteptări de la ceva la care sunteți nesatisfăcuți. Sau poate există depresie, obstacole, pierderi financiare neașteptate, deci aveți mare atenție aici. Pentru cariera voastră, Saturn înseamnă muncă grea cu angajament. Poate fi lent în rezultate, dar va aduce rezultate. Lucru bun este că obstacolele respective, obstacole care sunt puse, poate, nu sunt la fel cu perioada anterioară. Sunt mai ușor, să zicem. Dar este bine să vă faceți planuri clare în activitatea voastră de zi cu zi
să vă știți responsabilitatea respectivă, să identificați care sunt punctele voastre slabe pentru a le depăși. Și atunci puteți să faceți minuni în cariera voastră. Aici posibil să existe și un conflict cu un frate mai mic, care duce la înstrăinarea relației despărțite de fratele cel mai mic. Posibil în același timp tatăl să întârzie să-ți ofere un sprijin anume, atunci când tu aveai mai mare nevoie de acel sprijin, și atunci îți vei da seama că ceva se întâmplă în relații sau poate se curăță ceva. Tot aici posibil ca ceea ce ține de copii, comportamentul lor să te afecteze puțin, poate educația lor sau cum se adaptează la școală, dar toate problemele acestea vor fi rezultate. Iar cei singuri își vor găsi parteneri buni. În relația conjugală arată destul de bine, iar legătura va fi bună. Cred că ar trebui să aveți foarte bine înțeles să evitați gelozia, lăcomia și pofta, pentru că sunt inamicii numărul 1 a lui Saturn. Finanțe. Păi, la finanțe, mai ales că avem și casa 11 aici, până în aprilie 2023, fluxul de bani poate fi fluid, dar mai târziu poate să încetinească. Puțin, nu prea mult. De aceea este bine să vă planificați toate investițiile în așa fel încât să atrageți rezultate mult mai bune. Eu aș spune să încercați să nu mai cheltuiți sau să nu faceți cheltuieli nedorite. Ați putea investi în proprietăți pentru a vă extinde afacerea sau a beneficia de împrumuturi și dacă eventual doriți să investiți, fiți foarte precauți în ce investiți. Este bine să întrebați o persoană specializată. Cred că în temă de educație și mai ales pentru copii este o perioadă foarte bună dacă vor încerca să se concentreze și vor aduce note mari, iar pentru voi ideile voastre vor fi creative și posibil să vă pregătiți pentru niște examene competitive pe care le veți lua cu succes dacă într-adevăr veți depune efortul respectiv pentru a vă atinge obiectivele. Sănătatea, aș spune că pentru unii dintre voi există o tulburare a sănătății, poate din cauza muncii pe care o prestați, problemele legate de oase, sânge, răceală, tuse. De ce eu spun acest lucru? Aveți aici casa 6, o aveți în Scorpion. Scorpionul este guvernat de nodul sud și Marte. Marte ține de sânge. Deci, eu personal v-aș sfătui să vă faceți analizele sângelui mai des. În plus, ajutați și atenuați orice tip de accident pentru a arăta, a pune de fapt un pas în față a unui accident sau propriu-zis karmic de a veni ceva în viața voastră prin mișcarea lui Marte acolo. De ce? Atunci când mergi la doctor, la analize, ești înțepat, deci te doare. Este acul, Marte, sângele, Marte. Coboară acel conținut de sânge care de fapt te aduce la o tensiune, nervi, accidente, tot ce se poate întâmpla
și de fapt atenuezi prin a-ți face analiza sângelui. Pentru că îi arăți lui Marte că, uite, am făcut chestia asta. Așa că se va atenua. Este un mod logic și practic de a fi în fața karmei, de a arăta că sunt dispus să fac lucrurile acestea înainte de a mi se întâmpla ceva. Deci aici aveți mare grijă de sistemul vostru imunitar, aveți grijă cum conduceți pentru a evita accidentele și la stresul pe care îl aveți de la muncă, pentru că aveți de-a face cu casa 6. De aceea. Ce ai putea să faci ca remedii? Ai putea să donezi pături și haine oamenilor săraci, deci mai ales cei care sunt fără adăpost sâmbăta, deci tot sâmbăta, tot ce ține de Saturn faceți sâmbăta. Și dacă este posibil să ajutați la muncă sau în cariera voastră să munciți o oră sau două pentru tot ce ține de administrație la locul de muncă. Nimic mai mult. Dacă puteți să ajutați în weekend. Dacă nu, nu e nicio problemă. Cel mai important este să donați. Mergem mai departe. Pentru ascendentul și luna în Rac. Ei bine, aici îl aveți pe Saturn în casa 8-a și îl aveți și în casa 7-a. Aici vi se spune că va trebui să așteptați un timp mai mult pentru a vedea rezultatul muncii voastre. Pentru că el, de fapt, vă dă lecție aici. Vă corectează ceva. Vă spune că nu e bine să luați niște scurtături care nu sunt etice, care vă poate cauza probleme. Pentru că asta este în casa 8 aici. Iar aici vă spune că o viziune spirituală, mi se încurcă și cuvintele, poate fi de ajutor în multe momente. E felul de a spune roagă-te înainte de a face ceva și cere poate claritate de la divinitate. Pentru a fi în echilibru cu pacea ta interioară. Da, va fi o perioadă puțin provocatoare, colegii, șefii tăi se pot întoarce împotriva ta, nu uitați de remediile pe care le-am dat pe celelalte videoclipuri. Posibil pentru unii dintre voi, chiar dacă calitatea muncii voastre este foarte bună, să aveți din nou multe stagnări. Eu v-aș spune să încercați să faceți doar munca pe care voi trebuie să o faceți și să nu vă mai asumați și altele sau a colegilor voștri. Faceți un fel de plan a muncii voastre, activității voastre, rutina voastră zi de zi, pentru că în momentul în care voi nu reușiți să duceți la capăt ceva, atunci o promovare va întârzia. Și atunci vă simțiți depășit de toate problemele respective, cu moralul la pământ, dezamăgit că nimeni nu îți oferă mai mult. Dragoste, vă trebuie un pic mai multă flexibilitate în această perioadă și ar trebui să discutați mai mult cu persoana apropiată. Pentru că numai atunci veți lua niște decizii corecte. Iar celibatarii nu ar trebui să aibă încredere orbește în nimeni. Viața ta conjugală, posibil pentru unii dintre voi să apară un sentiment de detașare, pentru că asta este casa a 7 aici. Te simți, vrei să stai mai mult singur, vrei să te liniștești, nu-ți mai place gălăgia, dar cei care doresc să se căsătorească,
va trebui să fie precauți. Aveți răbdare pentru a evita dezamăgirile. Pentru că e posibil să nu fie ceea ce v-ați imaginat sau așteptările la care voi le aveți de la o anumită persoană. Finanțe. Posibil să așteptați niște propuneri de afaceri, poate ești un antreprenor. Va trebui să fiți foarte clar cu privință la nevoile voastre financiare, pentru că aici există un impact asupra economiilor voastre și când vine vorba de investiții, evitați să vă grăbiți în orice. Ar fi bine să luați la cunoștință totul înainte, să faceți o investigație, mai bine zis, pentru a nu vă arunca imediat într-o investiție. Deci, banii tăi vor fi câștigați un pic cam greu, dar vor veni. Va trebui să ai un potențial, să zicem, de a încerca de a avea mai mult curaj ca visele tale să devină realitate. Și întotdeauna va trebui să înțelegi că munca ta grea trebuie să conteze și trebuie să fii concentrat pe așa ceva și să ții la ceea ce vrei tu să faci mai departe. Iar dacă eventual ai șansa să faci niște studii superioare sau poate ceva specializare, este bine să le faci. De ce? Pentru că te vor ajuta mai departe și valoarea ta ca profesie, ca om, va crește. Sănătatea, ar spune să evitați mâncarea care nu vă place de fapt, să evitați tot ce ține de uleiuri, să mâncați la timp și să nu mâncați o mâncare care a stat la frigider zile întregi, pentru că asta duce de fapt la o îmbolnăvire. Bineînțeles că te vindeci, dar ar fi timpul să eviți așa ceva sau, mai bine zis, pentru unii dintre voi ar trebui să evitați și stresul nedorit și este bine să faceți meditație, yoga, să aveți o înclinație spre o viață mai simplă. Aici aveți ca remediu să nu consumați alimente non-vegetale sâmbătă, adică să nu mâncați carnea și să mergeți sau să donați în numele strămoșilor voștri, a bunicilor voștri. Pentru că de acolo vor veni binecuvântările pentru voi și vă vor ajuta. Iar aici am să vă spun ceva foarte frumos care acum cred că 10 ani bunica mea, pe mine personal, m-a învățat ceva. Trebuia să merg la un interviu. De meserie am fost economist financiar internațional, certified și am mers la un interviu. Dacă doriți, mă puteți găsi pe LinkedIn, Sherry Vasiliu, nu e niciun secret. Și în săptămâna respectivă cred că aveam foarte multe interviuri pentru că îmi doream foarte mult un loc mai bun de muncă. Și ce înseamnă să dai la strămoșii tăi? În momentul în care bunica mea la timpul acela trăia și am dat telefon mamei și am spus mi-este teamă că nu voi lua, dar am curaj, voi merge. Bunica i-a spus mamei, dă-mi telefonul ca să o aud, că ea nu știa să vorbească la mobil și îmi spune, mamă dragă, când ți este teamă că nu vei lua interviul respectiv, să deschizi mâinile cât te țin de mari
și să-i rogi pe toți străbunicii, din neam în neam, de unde provii, din sângele nostru, să vină toți cu tine, că ai nevoie de ajutorul lor. Și în momentul în care vei intra în acea cameră, tu nu vei fi singură. Tu vei fi un grup de oameni. Vei avea o putere extraordinară. Și nimeni nimic nu-ți va spune nimic. De aceea, fii curajoasă, întreabă cu mult curaj tot ceea ce îți dorești, cere și ți se va da. Deci, din experiența proprie, simțeam că am o putere extraordinară. Am mers la interviu. Nu numai faptul că l-am cerut la întrebarea fostului meu șef, te vom anunța, și am răspuns foarte simplu, nu, mie îmi dați răspunsul acum, pentru că știu cine sunt, știu ce pot și dacă nu vă place, puteți să mă dați afară după o lună de zile. Nu e nicio problemă. Și mi-aduc aminte cum zâmbea și se plimba pe scaunul acela de boss, scuzați, și îmi spune, ok, de mâine vii la muncă. Iar eu, nu. De luni vii la muncă. Nu de mâine, de luni vii la muncă. Era joi când am fost la interviu. De luni vii la muncă și eu am spus, nu, vin marți pentru că am de rezolvat niște probleme. Ok. Și atunci am dat mâna și am început munca. Deci, poate pentru unii dintre voi, acest sfat din bătrâni vă va ajuta, dar credeți-mă că în momentul în care îi chemați și pur și simplu îi adunam cu mâinile, haideți, veniți cu mine, am nevoie de ajutorul vostru, simțeam toată energia aceea și sper din suflet să simțiți acest lucru și în momentul în care vă povestesc acest lucru, pentru că este ceva real. Și mi s-a întâmplat. Și mi-a dat un curaj enorm. După ce am luat locul de muncă, am mers la bunicii din cartier, am făcut ceva dulce și am mers să, scuzați, să le dau de pomană. Aici nefiind ca în România, fiind dintr-o țară străină, dar s-au bucurat enorm. Deci asta este de fapt experiența mea cu bunicii. Și mergem mai departe. Ascendentul Luna în Leu. Ei bine, aici îl aveți în casa a 7-a. Și bineînțeles va guverna și casa a 6-a. Aici Saturn se referă la adevăr, strictețe, corectitudine, reglementări. Este cunoscut pentru stabilirea regulilor și vă face bine mai ales celor care le respectați. El va acționa ca un judecător foarte drastic, crud, aș spune, mai ales dacă încălcați regulile. Fiind casa a 7-a, față în față cu voi, tot ceea ce veți face va fi oglindirea lui Saturn. Deci, aici Saturn vrea să fii orientat către o muncă grea pe care o depui, dar care îți va aduce un mare succes și toată lumea te va vedea, pentru că aici este ochiul celor care te văd din afară. Aici este de fapt fundația ta pentru un viitor mai bun. Întotdeauna, pentru orice semn zodiacal, provocări și teste inevitabile vor fi.
Dar nu uitați un singur lucru. Saturn va scoate din voi tot ce este mai bun din tine. Și cred că pentru unii dintre voi vă va ajuta enorm dacă vă veți ruga. Carieră. Sincer, posibil ca cei din apropiați, dragi ție, să se întoarcă împotriva ta, mai ales pe carieră. Fii atent la cei care se prefac a fi prietenii tăi la serviciu. Posibil ca ceea ce ai putea să iei o mărire de salariu să nu vină imediat când te aștepți, dar nu renunța pentru că va veni. Este foarte bine să ai un plan aparte dacă vrei într-adevăr să poți să duci la sfârșit acel ceva la care te ocupi și mai ales la locul de muncă. Nu încerca în perioada respectivă să te muți de la o companie la alta. Este bine să gestionezi responsabilitățile tale și mai ales cei care aveți de-a face, pentru că aici este casa parteneriatelor. Dacă aveți de încheiat parteneriate, contracte de parteneriat, vă rog să le citiți și recitiți de 1000 de ori. Va trebui să fie foarte clar ce conține ca termen, condiție, înainte de a se semna. Casa a 7-a ține din nou și de relația ta pe care o ai, de un partener. Posibil cei care sunteți singuri să veniți cu o propunere de căsătorie. Dar pentru că nu există un sprijin din partea celorlalți, celor dragi, posibil părinții, frații, nu grăbi absolut nimic. E ceva care se încetinește, dar trebuie să aveți răbdare. Cu Saturn trebuie să aveți răbdare. Să fii blând în comportamentul tău și să ai răbdare, nimic mai mult. Pentru că numai atunci tu ești în control. E felul de a spune lasă. Lasă că vine singur. Fiind în casa a 7-a, cu siguranță va avea un impact mult mai mare în viața ta conjugală. Dar, cu toate acestea, pentru că Jupiter te ajută foarte mult și au legătură de susținere în relație, eu zic că viața voastră conjugală va fi frumoasă în momentul în care știți să împărtășiți totul. Finanțe. Câștigurile pot fi satisfăcătoare, poți avea un flux de bani, există șanse să cheltuiți un pic mai mult și mai ales pentru partenera voastră, dar în special pentru sănătate. Da, se văd profituri din speculații, tranzacții cu mărfuri, ceva care vine într-adevăr, dar faceți un plan de investiții pentru a fi sigur că acei bănuți sunt investiți și vor scoate și alți bani, pentru că ar fi bine să faceți ceva clar în viața voastră pentru a obține ceva clar și pentru a evita orice experiență amară, pentru că nu știi în ce investești. În privința sănătății, aș spune că este poate din cauza stresului nedorit ceva sau o destabilizare sau posibil mici intervenții chirurgicale, dar asta depinde numai de
ceea ce consumați, ceea ce faceți voi zi de zi pentru a vă controla viața voastră sănătoasă. Pentru unii dintre voi, de ce vă spun acest lucru? Posibil să fie o intervenție chirurgicală datorită unui consum foarte mare de alcool. Pot fi migrene, dar migrenele respective pot fi fie din cauza stresului, fie din cauza unor substanțe toxice. Sau fie chiar pentru că lucrezi ore în șir în fața unui computer. Asta înseamnă că vei încerca să ai grijă de tine mai mult, pentru că altfel te epuizezi. Care sunt remediile pe care voi ar trebui să le faceți? Ar trebui să hrăniți câinii sâmbătă. De obicei se spune că e bine să hrănești câinii cu pâine. Dar eu n-am mai văzut de mult câini să mănânce pâine. La țară, la bunici, da. Dar acum, în zilele noastre, ei deja s-au învățat și ei cu un confort mai bun. Iar dacă aveți posibilitate, în funcție de puterea voastră economică, este bine să le dați celor care au nevoie. Deci să faceți donații. Pentru că numai așa voi îl veți mulțumi pe Saturn și îl veți îmbuna pe Saturn. Mergem mai departe. Ascendent și luna în Fecioară. Ei bine, se întâmplă în casa a 6-a și în casa a 5-a. Veți auzi poate pe toate canalele că vai, e casa a 6-a, casa năbădăilor, Fecioare, ca întotdeauna, inamicilor, a. Ei bine, eu am să vă spun adevărul că este un tranzit foarte bun aici. Fecioara este guvernată de Mercur. Iar tranzitul va avea loc în casa a 6-a. Pentru Fecioară este un tranzit super benefic. În general, deci să aveți bine în minte, Saturn se comportă foarte bine și face bine când este poziționat în casa a 3-a, în casa a 6-a și în casa a 11-a. Casă. Deci încă o dată nu uitați că numerele pe care le aveți în colțuri sunt de fapt numărul zodiei respective, a semnului zodiacal. Deci casa a 3-a, a 6-a și a 11-a. Casa a 6-a este adevărat, se ocupă de inamici. Poziția lui Saturn în această casă va favoriza succesul în detrimentul inamicilor. Da, Saturn este cunoscut pentru a fi încet în a da rezultate, dar va face dreptate și este cunoscut pentru așa ceva. În plus, casa a 6-a denotă și presiunea de lucru legată de profesia ta, așa că există șanse să devii un dependent de muncă sau o creștere a presiunii de muncă. Și bineînțeles că asta aduce progresul în carieră. Cei care sunteți pregătiți pentru o creștere în carieră, veți deveni mai productivi, veți învăța noi abilități care să ducă cariera ta la următorul nivel. Dușmanii tăi pot fi puternici în timpul acestui tranzit, așa că nu-i considera ușor de a-i da jos, de a-i învinge, dar ești cunoscut pentru rolul tău de responsabilitate și atunci când lucrezi în consecință, de fapt îi dai jos. Ceva bun, care poate nu a fost pentru o perioadă de timp, relațiile tale de familie vor fi bune.
toate experiențele pe care le-ai avut, amare și amare sau care s-au petrecut în trecut, vor fi uitate în timpul acestui tranzit. Cei apropiați și dragi vor primi ideile și sugestiile tale, deci este neașteptat de bine. Eu v-aș da ca sfat întotdeauna când aveți neînțelegeri cu cei dragi, cu prietenii cei mai buni, puneți fotografiile familiei numai când zâmbiți într-o formă dreptunghiulară, deci să-i zicem că aveți de-a face cu un tablou pe care voi vreți să-l puneți cu fotografiile familiei. De ce spun formă dreptunghiulară? Pentru că voi ar trebui formele dreptunghiulare, fie tablourile, să fie numai pe partea de nord și pe partea de est a casei. Și atunci când aveți neînțelegeri cu cei dragi, este bine să aveți o fotografie cu cei dragi, când zâmbesc, sunteți toți la oaltă, și o pui pe peretele de la est. Din experiență proprie, pentru că trebuia să testez ceva, care nu am avut o legătură cu verișori din verișori pe care nu aveam nimic cu ei, dar pur și simplu nu știam nici măcar numărul de telefon. Sincer, m-am trezit cu telefon după o lună de zile. Dar eu am pus fotografia respectivă pentru că era toată familia noastră. Și din cei cu care nu discutam, au găsit numărul meu de telefon pur și simplu să ne auzim. Ce facem? Deci, cei care aveți probleme, folosiți acest remediu. Lăsați de la voi și folosiți remediul respectiv și o să vedeți că persoanele respective, oricare ar fi ele, chiar și mai apropiați din familie, vor veni către voi cu pozitivitate, cu bucurie, cu ce faci, ca și cum nu s-a întâmplat nimic. Deci nu țineți răutatea respectivă, ranchiună pe cineva, pentru că ei vă vor da telefon și vor veni către voi. Și vor veni chiar să le dați niște sugestii. Deci, în același timp, eu aș spune în această perioadă să evitați bârfele, discuțiile nedorite, fii flexibil exact cum am zis acum cu membrii familiei, pentru că asta îți va stimula în același timp și relația. Posibil celibatarii să găsească pe cineva în viața lor, dar bineînțeles nu vor merge până la căsătorie, dar este bine că își găsesc pe cineva și întotdeauna atunci când este vorba de o legătură care va merge către căsătorie, este bine să aveți binecuvântările celor bătrâni. Ce mai avem? Avem iarăși, posibil, cuplurile căsătorite vor avea grijă unul de celălalt și cu siguranță legătura lor va inspira membrii familiei și pe ceilalți. V-aș spune să evitați cheltuielile, mai ales poziția 6-12. Poate că unii, într-adevăr, veți avea un pic mai mulți bani și vă plac articolele de lux și veți cheltui mai mult, dar ar trebui să vă planificați cu atenție tot ce ține de finanțe. Înainte de a cheltui bani, gândește-te foarte bine ce este inutil, nu cumpăra. Posibil pentru unii dintre voi să faceți credite pe lungă durată pentru a vă satisface dorința de a cumpăra ceva, de a investi, poate pe lungă durată, o casă, o proprietate, sau poate să vă extindeți afacerea. Posibil. Dar dacă eventual faceți împrumuturi, să vedeți cum este cu două tăișuri. Când faceți împrumuturi, atunci nu mai crește situația financiară cum era înainte. E ca și cum are o întârziere profitul respectiv. Iar dacă faci o investiție în ceva, va trebui să vezi dacă investiția respectivă îți va aduce, de fapt, beneficii.
Mergem pe casa a 5-a, care de fapt este activată. Te vei descurca foarte bine la studii și mai ales dacă aveți și copii și dorințele devin realitate. Concentrarea, planificarea, determinarea vă vor ajuta, sunteți oameni care planificați, creativitatea, inovațiile, gândirea, deci totul acum este pur și simplu, iese la suprafață. Cei care doresc să urmeze studii superioare l-ar face extrem de bine, faima și recunoașterea vor fi acolo și pot obține note foarte bune la teste și examene. Pentru că aveți aici pe Saturn. Invizibil este Saturn aici. De ce? Este guvernat. Capricornul este guvernat de Saturn. Ce aș putea să vă spun despre sănătate, pentru că voi întotdeauna aveți o problemă cu intestinele, este Saturn în casa a 6-a, de fapt, denotă o sănătate precară. Și eu v-aș spune să aveți mare grijă de voi, mai ales dacă vă mențineți într-un fizic bun, să mergeți la o sală, să faceți gimnastică, să aveți o dietă consistentă cu vitamine, pentru că aici am de-a face cu o precauție care mi se spune: fii atent să nu mergi la ospitalizare neașteptată. De ce? Pentru că în casa 8-a aveți berbecul și este guvernat de Marte. Și Marte duce la ceva accidental, dar fiind față în față și cu casa a 6-a, înseamnă că este pe sănătate, probleme de sănătate. Iar dacă voi veți face niște controale periodice, veți depista dacă într-adevăr aveți o problemă de sănătate. În plus, atunci când îl am pe Saturn în casa a 6-a, majoritatea din voi aveți dureri de genunchi. Dar am să vă spun o întâmplare, sau mai bine zis, ca o poveste pe care o am de la unul din profesorii mei. Când cineva își pune în minte că îl doare ceva, atunci îl doare pentru că atrage energia negativă. Dar atunci când vă dor într-adevăr genunchi, este normal să adaugi în mâncarea ta, în exercițiile, meditația, yoga, deci dieta ta zilnică. Dar ceea ce vreau să vă spun, în momentul în care întrebați pe cineva dacă are o energie negativă, asta înseamnă că aduce cu luna, emoția aduce o energie negativă și îi spui: te dor genunchii? Și spune: nu. Dacă eu te-aș spune să stai în genunchi și te-ai gândi intens că te dor genunchii, te vor doare genunchii? Da. Dacă eu ți-aș spune să stai în genunchi, dar de fapt simți că genunchii tăi sunt de fapt o pană de pasăre, vei simți? Dacă vei merge intens pe acea energie? Da. Asta este diferența. Ce vreau să vă spun? Fiți foarte atenți că veți atrage multe energii negative, mai ales în clasa a 6-a și inamicii voștri. De ce ți este frigă, de-aia vine. Momentul în care voi sclipiți și emanați numai energie pozitivă, totul se disipă. Ce puteți folosi voi ca remedii? Să oferiți haine celor săraci, sâmbăta, întotdeauna sâmbăta, pentru că vorbim de Saturn, să hrăniți câinii, corbii și păsările cu mâncare și apă sâmbăta. Mergem mai departe. Ascendentul și luna în balanță. Deci vedeți acest 7 aici care vă spune că este semnul vostru. Saturn
va fi de fapt în casa 5-a și bineînțeles că veți avea și pentru casa 4-a, fiind Capricornul guvernat de Saturn. Poziția 5-a aici este considerată foarte bună, pentru că aici este posibil să fii binecuvântat cu abundență. Aici este posibil să fii liber de testele, obstacolele și tot ce ai experimentat înainte. Acum pur și simplu ai succes. Dar va trebui să rămâneți concentrați în a progresa mai departe. Tot aici, pe viața profesională, să știți că veți avea promovări. Și veți avea și o înclinație aparte către viața profesională. Știm că Saturn dă rezultate întârziate, dar nu le neagă niciodată și le va da. Pentru unii dintre voi posibil să vă mutați în străinătate, poate aveți niște legături legate de străinătate, pentru că aici este în casa 5-a și are mare legătură cu casa 11-a. Aici faima, recunoașterea crește. În schimb, în casa 5-a fiind, nu ești prea flexibil cu cei dragi. Sau posibil cei dragi să fie împotriva ideilor tale. Și există o lipsă de sprijin din partea fraților mai mari. Dar eu zic să fii calm și să încerci să menții relația respectivă, să fii flexibilă. Iar aici vă cer o mare atenție celibatarilor, să fiți atenți în ce tip de relații veți intra. Pentru că de obicei, atunci când Saturn este aici în casa 5-a, intrați într-o relație în care fie persoana respectivă este căsătorită, fie deja este într-o relație, fie voi sunteți cea de-a treia persoană. Viața conjugală sunt unele probleme și pot persista unele probleme. De ce? Pentru că aici îl aveți pe Ketu dintr-o viață anterioară, nodul sud, iar Rahu este nodul nord. Posibil pentru unii dintre voi să fie întârzieri în a vă căsători cu cineva, dar tot ce este ca eșec temporar este de fapt o lecție și pentru a vedea un adevăr. Dacă într-adevăr sunteți dispuși să faceți compromisuri, atunci va trebui să înțelegeți că nu puteți cade de tot în fața celelalte persoane pentru a vă conduce viața. Dar se curăță ceva aici. Finanțe, vă merge bine. E un mix. Câteodată bine, câteodată nu bine. Dar este bun. Ceea ce vă se spune în casa 5-a, întotdeauna să știți că acolo sunt speculațiile, tranzacțiile cu mărfuri. Va trebui să vedeți de ce câștigați voi profiturile respective, ce aveți ca întârzieri pentru a ști cum să vă administrați sau munca și investiția pe care o faceți. Dar, încă o dată, aveți de-a face cu o energie a familiei, care vă îngreunează puțin câte puțin munca pe care o prestați și finanțele, bineînțeles. Pentru că tot aveți în casa 5-a, cu siguranță veți avea succes în educație. Pentru că aici este casa educației și casa copiilor. Aici e posibil să învățați noi abilități. Aici vă concentrați pe obiectivele voastre. Deci nu vă abateți de la obiectivele voastre în niciun moment. Aici este iarăși favorabil să studiați în străinătate. Și posibil aici să aveți oportunitatea de o bursă pentru studii superioare.
Dar, încă o dată nu uitați, angajamentul, implicarea vă oferă faimă și succes. Munca grea vă oferă faimă și succes. Creativitatea ta va fi bună, dar va trebui să depui un efort mai mare. Sănătatea, pentru că este și prima casă. Aici trebuie să ai grijă, pentru că este ușor afectată. Mai ales atunci când aveți de-a face și cu Ketu în prima casă. În general, e posibil să aveți probleme digestive, probleme legate de obezitate. De ce? Jupiter este față în față. Deci aveți mare grijă în alimentație. Evitați alcoolul pentru a preveni afecțiuni renale și hepatice. Mergeți mai mult pe jos, pentru că mersul pe jos face minuni în sănătatea noastră. Care sunt remediile pe care voi ar trebui să le faceți? Dacă sănătatea vă permite, atunci țineți post sâmbăta. Asta înseamnă să nu mănânci carne și să mănânci după ora 5-6 seara. Ceva ușor. Și, bine, cei care, de fapt, știți ce este Sindor, este un praf pus pe al treilea ochi sau pe frunte. Este un gen de protecție. Iar cei care doresc să asculte de pe YouTube pot asculta Narasimha, forma lui Marte cu cap de leu. Și mergem mai departe. Deci pentru ascendent luna în Scorpion, îl avem pe Saturn în casa 4-a și bineînțeles avem și acțiunea lui în casa 3-a. Deci, casa 3-a sunt eforturile tale, curajul tău, comunicarea, frații mai mici. Casa 4-a este mama, terenul, casa, confortul pe care l-ai în casă sau confort de lux. Deci, aici își va îndeplini într-un fel sau altul rezultatele pe care le dorește să le aibă, mai ales în casă, o casă de lux. Ceva la care vrei neapărat să ai. Dacă ne uităm, de fapt, al 7-lea aspect din casa 4-a, atunci înseamnă că față în față, casa 10-a, este viața ta profesională, pentru că stai față în față cu casa 7. Al 7-lea aspect, întotdeauna când numărați casele, le numărați inclusiv cu casa de la care vedeți. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dar întotdeauna să știți, al 7-lea aspect este față în față cu voi. Ascendent sau lună ce aveți. Deci, posibil aici să aveți un volum foarte mare de lucru, să aveți unele întârzieri la ceea ce v-ați propus să le faceți, posibil colegii și șefii să vă facă probleme. Folosiți încă o dată remediile pe care le aveți pe videoclipurile de pe Astrovedic, pentru că veți avea o relație bună cu șefii și colegii și vă vor susține. Nu este ceva greșit pe care o faceți, voi o faceți din iubire. Și cereți Universului ca toată lumea să vă ajute. Pentru unii dintre voi, posibil să vă schimbați chiar locul de muncă, posibil pentru unii să fie o problemă, dar pentru alții să fie de fapt ceva extraordinar de eficient. Fiind în casa 4-a, Saturn, înseamnă că mama te va sprijini în orice tip de acțiune pe care o vei face. În schimb, posibil să ai divergențe cu tatăl, pentru că atunci când te sprijină mama, e tensionată relația cu tatăl. Relația cu frații tăi poate fi mai bună,
ceea ce ține de viața ta în general, în relația de dragoste, să știți că este o alianță bună. Celibatarii posibil să găsească o relație, să se apropie, mai bine zis, de ceva care îi va duce pe o relație profundă, la felul de a se gândi că pe viitor posibil, îmi doresc această persoană să fie cu mine. Dar pentru moment încă sunteți retrași. Dacă aveți o viață de cuplu, înseamnă că este susținută atât de tine cât și de partenerul tău, vă veți ajuta reciproc, pentru că Saturn este față în față, posibil să-ți petreci mai mult timp cu membrii familiei și mai ales atunci când aveți activată casa. Va trebui să fii un pic mai flexibil și să lași de la tine, pentru că vor exista diferențe de opinie în familie și va trebui să realizezi că certurile respective sau diferențele de opinie va dăuna nu numai relației cu familie, ci și relației tale propriu-zise. Finanțe arată bine. Da, pot exista și câștiguri și profituri în afacerea voastră, dar va trebui să luați mari măsuri scuzați, cum vă extindeți afacerea și cum obțineți succes. Pentru că investiția respectivă este fundația voastră pe viitor și trebuie să aveți niște planuri clare. Fluxul acela de bani trebuie să fie constant și trebuie să vină constant. Dacă doriți să faceți investiții pe terenuri, să cumpărați pământ, este o investiție extraordinară pentru că Saturn este în casa 4 și are de face cu pământul. Aici. Cei care se ocupă de afaceri de export-import, din nou rezultate pozitive și mari profituri. Casa a 5-a, întotdeauna ne uităm, și casa a 5-a este o implicare deplină în a proiecta ceva pentru viitor. Pentru că aici este, bineînțeles, este guvernat de Jupiter. Și asta înseamnă că vrei ceva, studii legate de cercetare, de ceva mai profund, de ceva la care te gândești de foarte mult timp pentru a le face. Cu siguranță vei avea examene, da, vei lua niște note mari la examene, dacă, bineînțeles, te implici și dacă ai responsabilitatea de a lua notele respective. Sănătatea corpului, pot apărea probleme cu uterul, probleme intestinale și încercați să vă tratați pentru a evita niște cheltuieli medicale majore. Trebuie neapărat să aveți grijă de sănătatea voastră și nu luați nimic la întâmplare sau ușurință. Nu-i nimic, nu. Tot ce aveți aici, pe hartă, momentul tranzitului, orice tip de boală este, va trebui să mergeți la doctor. Tot ceea ce vă prescrie și controlul respectiv o veți face. Mâncați la timp, aveți o dietă adecvată, mâncați alimente care întăresc imunitatea și totul va fi bine. Ce avem ca remedii? Dați de mâncare la săraci. Atunci când doriți să aveți rezultate bune, în orice, în viața voastră, de la sănătate, educație, finanțe, hrăniți săracii sâmbătă. Nu numai sâmbătă, întotdeauna aici este. Donați haine cerșetorilor. Donați haine și mâncare
la căminele de bătrâni. Încă o dată, nu uitați, Saturn este bătrânul. Mergem mai departe. Ascendent lună în Săgetător. Ce spuneam un pic mai înainte când eram la Fecioară? Că poziția a 3-a, a 6-a și a 11-a lui Saturn este una dintre cele mai bune. Ei bine, acum o aveți în casa a 3-a și în casa a 2-a. Orice obstacol care ați avut până acum va dispare. Tot ce vei iniția acum va avea succes. E posibil să ai o creștere fantastică, cu niște schimbări în viață la care nu te-ai așteptat, niște lucruri super grozave să ți se pregătească. Viața ta profesională va avea cel mai mare succes pe care l-ai avut vreodată. Dacă vrei să mergi undeva în străinătate, peste ocean, acum este oportunitatea ta. Vei ajunge pe o poziție foarte bună la muncă, în casa ta a 10 aici. Colegii, șefii te sprijină, te vor încuraja. Vei face față tuturor provocărilor din viață și din afacere și din cariera ta. Un efort supranatural de a câștiga și cea mai bună creștere pe care tu ai visat-o vreodată. Deci vreau să realizați că acum este cea mai bună perioada ta când poți să te lansezi. Dragoste și relație, toate problemele care au existat înainte se încheie. În sfârșit, cei mai mari din familie, bătrânii, te vor susține. Relațiile dintre frați sunt pozitive și prietenoase. Posibil unii săgetători să planifice o vacanță în familie sau chiar să călătorească mai frecvent. Celibatarii poate sunt într-o dilemă cu privire la dacă vor să fie împreună sau nu cu relația respectivă, cu partenerul respectiv. Cei care așteaptă căsătoria, pentru unii dintre voi poate fi ideal acest lucru, dar asta depinde de claritatea pe care o aveți dacă persoana respectivă este autenticul pe care eu mi-l doresc. Cuplurile căsătorite duc o viață mai frumoasă, fericită și legătura dintre ei este mult mai bună. Au dispărut momentele de testare din relația voastră, este o atitudine flexibilă și pur și simplu se disipă negativitatea. Finanțe. Finanțe par sigure. Problemele financiare care au apărut mai devreme vor dispărea. Iar fluxul acela de bani pe care tu l-așteptai, acum este aici. Veți putea să vă rezolvați datoriile pe care le aveți față de ceilalți sau datorii la instituții. Puteți avea idei legate de investiții pentru un viitor mai bun. Posibil pentru unii dintre voi să fie avut mici întârzieri de profit până luna trecută. De ce? Pentru că Chetu era în casa 11. Acum începe totul să meargă bine. Se schimbă. Chetu va fi în Fecioară și deci pur și simplu se va face acel flux de finanțe
Casa a cincea. Veți avea mare succes în educație, suficient de inteligenți, buni la gândirea inovatoare, veți folosi abilități eficiente, mai ales când este vorba de orice tip de studii pe bază de cercetare. Posibil pentru unii dintre voi să plecați în străinătate pentru studii superioare. Cei care au studii superioare în medicină, posibil să aibă un mare succes și posibil pentru unii dintre voi să aveți un mare succes la niște instituții la care nu vă așteptați să candidați. Deci să aveți curaj să mergeți înainte. Sănătate, cei care au probleme de sănătate, acum se vindecă. Faceți meditații, yoga. Dacă sunteți bolnavi și aveți o boală cronică, să știți că acum va fi sub control și se va îmbunătăți starea sănătății. Este bine să nu vă stresați, pentru că acea gândire excesivă va duce din nou la dureri de cap sau pur și simplu o îmbolnăvire. Deci, cu alte cuvinte, se îmbunătățesc toate. Dar fiți mai activi. Care sunt remediile? Eu aș spune să sprijiniți poate, deci pentru unii dintre voi este ca un remediu, să sprijiniți un cuplu care nu are bani pentru a se căsători. Și atunci când voi veniți să-i ajutați, să le cumpărați ceea ce le trebuie pentru nuntă, minim atât cât ar trebui, voi de fapt faceți remediile respective pentru Saturn. Dacă nu faceți acest lucru, atunci este bine să susțineți orfelinatele. Și mergem mai departe. Ascendent lună în Capricorn. Capricornii sunt cunoscuți pentru munca lor grea, sunt disciplinați, practici, concentrați, posibil să fie avut de-a face cu detașare, depresie, obstacole. Dar vedeți voi acum tranzitul acesta se întâmplă să fie în casa a doua și în prima casă, având în vedere că ești guvernat de Saturn, și asta înseamnă că totul se termină aici. Deci, e un fel de a avea grijă mai mult de voi. Ce faceți în prima casă mai ales? Este timpul să vă rugați, este timpul să aveți grijă de sufletul vostru, pentru că ați trecut acea perioadă de testare și este timpul să aveți timpul vostru propriu-zis. E posibil să te simți un pic detașat până acum 3-4 zile, până în octombrie, mai ales profesional, din cauza lui Ketu, prezența lui Ketu în casa carierei tale. Dar dacă încercați să aveți un plan clar pentru a finaliza munca voastră și aveți încredere în voi, veți reuși. Să nu aveți încredere în nimeni orbește. În nimeni, absolut nimeni. Nici cel mai bun coleg, nici cel mai bun prieten, în nimeni. Iar acum vor veni profiturile. În relațiile de dragoste, cu siguranță se vor îmbunătăți, dar, vedeți voi, singurul lucru care aș putea să văd că este împotriva voastră sunt copiii, cei care aveți copii mai mari, sau poate se împotrivesc ideilor pe care voi le aveți, dar
este felul de a spune că nu poți îndeplini așteptările lor din moment ce nu ai profiturile, flexibilitatea respectivă, nu poți să oferi mai mult. În plus, Saturn este în casa a doua. Casa a doua are de-a face cu, deci imaginați-vă corpul omenesc, este gâtul. Vorbim. De acolo vorbim. De-aia am eu probleme de gât acum. Nu sunt Capricorn. Dar copiii mei întotdeauna când vin de la școală trebuie să vină cu câte un virus și virusul ăla trebuia să-l ia mami. Și vorbind în continuu, este normal că nu pot să-mi revin. Deci, fiind Saturn în casa a doua, aveți de-a face cu vorbirea. Deci, fii atent când vorbești public, deoarece ceea ce vorbești e posibil să se reflecte rău asupra ta dacă vorbești de rău. Dar în rest este bine și să aveți grijă de sănătatea voastră, mai ales la gât. Relațiile dintre frați sunt bune. Celibatarii, atenție mare când alegi o relație, pentru că te poți confrunta cu experiența amară, iar posibil relația respectivă care vine de fapt în viața ta este pentru că au nevoie de resursele tale. Deci, fii precaut. Viața conjugală, cei care doresc să se căsătorească, atunci când vă puneți de fapt dorința că doriți să întâlniți pe cineva cu care să te căsătorești, nu pur și simplu să vină în viața ta ca iubit-iubită, atunci îți aduce perechea ideală. Amatori cei care doresc să facă remediul pentru Venus. Acolo nu cereți iubit-iubită, cereți pe cineva autentic, cu responsabilitate, cu devotament, pentru că Venus este devotament. Și dacă cereți iubire, iubit, iubită, atunci să știți că ceea ce vă dă este luna. Un partener pe care să-l schimbați. Cine își dorește cu adevărat pe cineva cu care să se căsătorească, face remediul respectiv, mai ales celibatarii, pentru a le aduce sufletul pereche, autenticul, care se potrivește cu voi. Cuplurile care au dezacorduri, posibil unul din voi să aibă poate o energie narcisistă sau eu sunt, egoul. Dacă se fac compromisuri, înseamnă că totul va fi bun. Foarte bun, foarte bine în relația respectivă. Iar partenera se va demonstra că este de fapt mult mai sensibilă, mai sentimentală, chiar și dacă este partener, la fel, și mai înțelegător. Finanțe. Va trebui să îți planifici corect economiile. De ce? Pentru că îl aveți pe Rahu în casa 4 a luxului. Și e posibil să cheltui niște bani, să se epuizeze economiile, pentru că ai văzut o canapea care de fapt îți place așa de mult, dar cu banii respectivi puteai să cumperi ceva care este mult mai ieftin de la un alt magazin. Prefer ca banii respectivi să faci niște investiții în care să se aducă niște profituri mai târziu. Dar întotdeauna să vezi în ce poți să investești. Pentru că ofertele toate par promițătoare, dar nu toate au beneficii. Posibil pentru unii dintre voi să aveți de-a face și cu niște împrumuturi.
dacă într-adevăr aveți nevoie de ele, veți beneficia de acele împrumuturi pentru a vă extinde afacerea. Sau poate vindeți niște proprietăți pentru a vă satisface niște nevoi financiare. Dar evitați să faceți comerț cu mărfuri perioada respectivă. Cei care aveți de-a face cu educația și examene, sunteți foarte distrași. Cei care doresc să emigreze pentru studii superioare și sunt pregătiți pentru așa ceva și sunt motivați suplimentar, vor avea de fapt sprijinul lui Jupiter. Iar eforturile vor avea succes. Posibil să aibă mici obstacole, dar asta înseamnă că veți trece și veți lua o lecție. Ce putem spune de sănătate? Mergeți pe jos. Meditație, yoga. Posibil pentru unii dintre voi să aveți probleme cu coloana vertebrală, cu genunchii, mâncați mai multe legume proaspete, fructe și mai multă activitate fizică. Remedii. Cine dorește să asculte Hanuman Chalisa și să oferiți sindor, ce alt remediu mai este? Să oferiți mâncare cerșetorilor în fiecare zi, atunci când puteți, bineînțeles, și să evitați cu orice preț culoarea neagră. Nici sâmbăta să nu o purtați. Purtați bleu maren dacă vreți. Este culoarea lui Saturn. De ce? Culoarea neagră atrage orice tip de energie și nu aveți nevoie de ea. Mergem mai departe. Ascendent Luna în Vărsător. În ciuda faptului că este de fapt în prima ta casă, posibil să ai probleme cu detașare, dileme, depresie, nu vezi totul clar. De ce? Pentru că e acolo să îți disturbe într-un fel sau altul tot ceea ce faci în fiecare zi. Este în prima casă. Care este cheia aici? Răbdarea. Va trebui să vă păstrați calmul, cumpătul. Va trebui să vă rugați. Cu cât sunteți mai aproape de Dumnezeu și Hanuman Chalisa, dacă vreți să ascultați în fiecare zi Hanuman Chalisa, vreți să vă pun de pe comunitate, cei care știți deja puteți să puneți în comentarii, nu e nicio problemă, vă ajută enorm. Nu vă schimbă nimeni, nicio religie, nicio nimic, Dumnezeu același este. Dar faptul că acele cuvinte din silabe, consoane, numărate, folosite special ca mantră, ne ajută și ne apără. Dar partea bună a voastră este că reputația, bogăția, stima vor crește. Vor crește atât pentru voi cât și în societate. Veți fi văzuți în societate. Da, totul se mișcă un pic mai încet, dar sunteți văzuți, recunoscuți. Unii vărsători, să știți că puteți să vă mutați în străinătate, pământ străin, datorită locului de muncă. Și e posibil ca acele cheltuieli să fie mari, pentru că l-aveți aici Capricornul în casa 12-a. Și va trebui să câștigați un venit decent pentru a echilibra și cheltuielile pe care le aveți. Responsabilitățile la locul de muncă vor fi mult mai mari, mult stres, dar dacă aveți posibilitatea să găsiți un loc mai bun de muncă, să o faceți. Pentru că saltul acela pe care voi îl faceți vă va propulsa
în cariera voastră. Pur și simplu îți cer să ai răbdare și să fii optimist. În dragoste, relația va merge bine dacă ești flexibil. Multe lucruri poate te face să te simți deprimat și fără speranță, dar dacă voi mențineți o atitudine de compromis, să-i zicem, dacă putem să-i spunem acest lucru, atunci va fi o relație bună. Celibatarii ar trebui să fie mai precauți și să evite să aibă încredere în oricine. Este momentul ideal de a-ți construi într-adevăr o relație, dar oamenii te pot folosi pentru a-și satisface nevoile personale. Deci ai mare grijă. Cei care sunteți căsătoriți, posibil să aveți unele diferențe de opinii, dar este bine să rămâneți calmi și să nu vă enervați. Cei care doresc să se căsătorească, eu zic că ar trebui să mai aștepte puțin, pentru că acum nu este momentul potrivit pentru a se finaliza lucrurile. Nu este un timp favorabil. Poate fi o alegere neclară. Eu aș spune să vă asigurați că vă alegeți persoana potrivită și că nu veți cade într-o capcană. Finanțe, va trebui într-adevăr să ai mare grijă la cheltuielile pe care le faci. Posibil să fie niște eșecuri în finanțe, s-ar putea să ai nevoie de niște împrumuturi, dar înainte de a cere orice tip de împrumut, vezi mai întâi cum poți să plătești cheltuielile respective și ce economii poți să ai. Și încă ceva, fiți foarte atenți la e-mail-urile voastre și la propunerile de afaceri care vi se oferă de a vă extinde, pentru că vor veni către voi și va trebui să înțelegeți care dintre ele sunt cele mai bune. Adică să fiți vigilenți, dar în același timp să mergeți pentru extindere, dar fiți foarte atenți la termenii pe care îi au. Încă ceva este să nu mergeți pe comenzi rapide, să nu mergeți pe ceva ilegal, să vă tratați lucrătorii cu respect, așa cum îi reprezintă Saturn și face plăcerea lui Saturn, pentru că altfel vă va aduce foarte multă negativitate. Alt tip de obstacole cred că ar fi în educație, pentru că aici se vede ceva neclar pentru studii. De ce? Este un fel de... Dacă vă întrebați, copiii mei pot învăța acum de la școală sau învăță de la experți sau învață de fapt de la orele suplimentare pe care le vor face. Ceea ce trebuie să înțelegeți este că atât voi cât și copiii va trebui să depuneți un efort mai mare pentru a munci cu greu pentru a lua acele studii. Cine se bazează pe studii de cercetare vor avea un mare succes. Cei care doresc să plece în străinătate pentru studii trebuie să găsească universitățile potrivite care să-i ajute să atingă pe culmile de educație și în educație, acolo unde vor ei. Pe tema sănătății, cred că stresul este nedorit pentru toată lumea. Ar trebui să evitați să beți alcool, mâncare condimentată, în general mâncarea grasă, posibil să aveți probleme de coloană și cred că un control în mod regulat de sănătate este binevenit. Mâncați mai multe fructe și verdețuri pentru o sănătate mai bună. Care sunt remediile pentru voi?
să oferiți încălțăminte lucrătorilor de pe marginea drumurilor. Iar dacă aveți un ajutor casnic, să nu-l tratați rău, pentru că veți avea de-a face cu Saturn. Mergem mai departe. Și am ajuns și la ascendent Luna în Pești. După cum vedeți, Saturn aici guvernează casa a 12-a și casa 11-a. Deci, poate menține o relație neutră, să-i zicem, în același timp, dar tranzitul aici va aduce, de fapt, un rezultat mediu, să-i spunem, în această perioadă. Aici este, de fapt, rolul lui, al lui Saturn, este profesorul. Și aici este ceea ce vi se dă ca lecție să nu fii egoist. Aici înseamnă că nu trebuie să poftești. Aici înseamnă să nu alegi după ceva ce nu meriți. Asta este, de fapt, ideologia lui Saturn. Aici este bine să fii aproape de Dumnezeu, casa a 12-a. Spiritualitate. Pentru a înfrunta toate provocările pe care ți le aduce aici. Da, cu siguranță va fi un progres un pic mai lent în viața profesională, volumul de muncă va fi mai mare, va trebui să te gândești dacă vrei să ai o schimbare la locul de muncă, pentru că e posibil să te confrunți cu foarte multe responsabilități, va crește și nivelul de stres, va trebui să depui mult efort pentru a ajunge acolo unde vrei, pe culmile carierei tale, sau poate chiar cariera sau serviciul pe care l-ai acum nu are nimic de a face cu ceea ce îți place ție. Și atunci se pune întrebarea și dacă calitatea muncii tale este pe măsură pentru că nu-ți place ceea ce faci. Dar în același timp va trebui să înțelegeți că vă scade moralul. Puteți intra în depresie. Cei care caută locuri de muncă ar putea obține locuri de muncă cu un salariu mic. Profitați de oportunitatea respectivă pentru că mai târziu vă va ajuta enorm să vă modeleze cariera la un nivel mult mai mare, la o abordare pozitivă. Deci dacă eventual vi se dă acel loc de muncă și salariul nu este pe măsura la care voi vă așteptați, luați locul acela de muncă pentru că vi se pregătește ceva mult mai mare. Este o lecție, este un trick aici. În dragoste, dar și în relații, cred. În dragoste aș spune că te comporți ca un individualist, te comporți ca un celibatar, ai obosit pentru unii dintre voi, dar va trebui să alegi cu înțelepciune dacă vrei într-adevăr să mergi pe o relație și dacă vrei ca relația respectivă să meargă la un alt nivel. Pentru că atunci înseamnă că vei avea niște experiențe amare. Va trebui într-adevăr să ai calmul respectiv, să fii flexibil, să înțelegi neînțelegerile pe care le ai din relațiile tale și din relația cu care o ai cu partenerul, partenera pe care o ai acum. Posibil să fie un iubit, iubită. Dacă nu le înțelegeți, veți avea experiențe amare. Ce este bine este că veți avea experiențe frumoase cu bătrânii, frații și cei dragi. Și vă vor susține. Cei care sunteți căsătoriți, partenerul, partenera vă va sprijini. E posibil să apară mici diferențe de opinii, dar în momentul în care ești flexibil, faci niște compromisuri, atunci căsătoria poate fi o alianță.
Deci încercați să aveți o înțelegere bună în căsătorie. Pentru că acest lucru va crește, de fapt, legătura dintre voi. Și aici vi se cere să fii un bun ascultător. Să nu reacționezi la toate. Pentru că asta înseamnă să eviți în același timp și conflictele. Finanțele. Posibil pentru unii dintre voi să aveți mici întârzieri la finanțe sau poate la investițiile pe care le-ați făcut. Oamenii apropiați pot fi cauza necazurilor tale, mai ales în finanțe, și te-ar sfătui să nu ai încredere în nimeni. Împrumuturile, speculațiile, tranzacțiile cu mărfuri ar trebui să fie evitate, pentru că e posibil ca acestea să fie, de fapt, cauza unor pierderi. Noile propuneri sau ceea ce vi se propune să faceți o afacere, va trebui să cercetați foarte bine despre ce este vorba, pentru că atunci când veți verifica ceva și poate fi baza fundamentală a viitorului vostru, veți putea face acea schimbare. Dar dacă nu ești precaut, asta înseamnă că vei pierde totul. Într-un timp mult mai mare. Nu este imediat. Nu-ți vei da seama. Este ca și cum nu scoți profit și vei spune nu-i nimic luna viitoare până să termină tot. Deci aveți mare grijă. Ce avem aici? Pentru unii dintre voi care doresc iarăși să meargă în străinătate pentru studii, să știți că, da, e posibil să aveți niște examene competitive, se depune un pic mai mult efort, se va lua examenele respective. Asta înseamnă că vei avea noi abilități de a lua o muncă sau o carieră mai bună. Dacă eventual în această energie sunt copiii voștri, atunci va trebui să-i împingeți, cum s-ar zice, de a merge la facultate sau studiile respective, pentru că poate fricile, poate ceva care îi distrage, un factor major, nu îi va ține pe linia de educație. Sănătatea. Posibil pentru unii dintre voi să cheltuiți pentru o susținere medicală, spitalizare. Deci trebuie să fii atent. Din nou, trebuie să mențineți un stil de viață sănătos, să faceți exerciții, meditații, yoga. Și știți foarte bine că sănătatea este adevărata bogăție a omului. Va trebui să evitați mâncarea nedorită și fast food în special, să evitați stresul la locul de muncă și să mâncați la timp, să evitați supra-solicitarea, pentru că poate duce la boli cronice, să aveți grijă atunci când conduceți, să evitați viteza de fapt și oricând este ceva la care aveți o frică sau pur și simplu simțiți că ceva se întâmplă în corpul vostru, dar nu o puteți explica cu ușurință, ar fi bine să mergeți la o asistență medicală imediată. Ce remedii avem aici pentru voi? Ei bine, tot pe acest canal aveți un videoclip care nu are niciun tip de publicitate. Este Matranjaya Mantra. Am să îi pun de fapt linkul respectiv sub acest videoclip. Vedeți tot acolo în descriere, în momentul în care o rostiți. E posibil pentru unii dintre voi să vă răcoriți prin plâns, dar vă câștigați sănătatea, se eliberează ceva. Din proprie experiență și colegii mei, cei care au probleme de sănătate, dar și în general obstacole, în momentul în care au ascultat-o chiar și pentru prima dată, au avut acea
legătură intensă de a curăța. Cel de-al doilea remediu, dacă timpul vă permite, să vă implicați în activități sociale și de caritate. Și cam atât. Eu vă doresc un tranzit superb, să aveți grijă de voi. Este tranzitul în care puteți să scoateți cât mai mulți bani, pentru unele semne zodiacale mai bune, pentru altele mai puțin bune, dar vigilența, responsabilitatea vă ajută. Numai bine, ne auzim. Sper să am un like sau chiar o abonare din partea voastră, subscribe, pentru că va ajuta enorm acest canal să meargă mai departe și pentru a fi promovat în același timp de YouTube. La revedere, numai bine și vă iubesc!